Salut, sunt Ștefan și astăzi am să vă prezint cum să vă faceți propriul spray logo pe Counter-Strike. Mai întâi intrați pe linkul care o să vi-l las în descriere. Eu l-am deja, dați Enter. Iar aici vedeți că scrie metoda numărul 1. Aici o scrie prima dată descarcă de aici și dați click pe de aici. Dați click pe de aici, o să vă apară în felul următor. Eu nu-l mai descarc deoarece l-am descărcat. Voi nu trebuie decât să-i dați OK, apoi intrați pe el, îi dați run și install. Și după aia se instalează automat. Apoi, primul lucru care îl faceți, intrați în el și o să vă apară această icoană. După care intrați pe Google iarăși, intrați pe Google, la imagini, sau dacă aveți o imagine cu voi, să o puneți pe aia. Scrieți, de exemplu, să scrie mirrors. După cum vedeți, aici sunt multe imagini cu mirrors, cu filmul cu oglinzi, e foarte de groază și foarte frumos. Să zicem, ai o poză, să zicem alta, că e mai prea, mă cam sperie pozele. Să zicem, ce să zicem, Traian Băsescu. Așa. Numărul care o dați, de fapt o dați în calculatorul vostru, ea se descarcă, așa. Așteptați, aici aveți index, unde am descărcat-o. Asta cu Băsescu. Așa. Puteți ieși de pe internet, dați închid fil. Acum, aici e Open Image. Dați Open Image și selectați imaginea de pe desktop, adică aceea cu Traian Băsescu sau care o downloadați dumneavoastră. Index aici. Apoi dați Adjust Image. Dați Auto Size de 2 ori, nu contează de câte ori dați, numai să dați măcar o dată cât vreți. Iar apoi Apply and Convert to 256 Colors. Dați OK. Apoi dați Save Tag, bifați aceasta Export to Web File, dați OK, adică să o salvați pe desktop și scrieți cu numele temp decal. Așa, dăm save. Vedem că s-a salvat aici, iar apoi mai dăm iarăși save tag, tot așa, numai că punem numele pl decal. Și dăm OK, dăm save. Iar apoi putem ieși. Aici avem acelea care le-am făcut cu programul Healthy Tag Converter. Acum nu mai rămâne decât să intrați în Counter-Strike, de fapt în folderul unde aveți Counter-Strike-ul. După ce ați intrat în folderul unde aveți CS-ul, intrați în C-Strike. Deci intrați în folderul Counter-Strike, apoi în C-Strike și aici o să aveți logos. Acest logo să-l ștergeți, deoarece, uitați, vă arată tatuajele care vi le-a spus dumneavoastră. Îl ștergem. Aici jos astea temp decal și pl decal le ștergem, deoarece eu mi-am pus un tatuaj cu Real Madrid și nu mai vreau să. Și astea două care le-ați făcut, le puneți aici. Adică o să reluăm de la început să vă zic cum să faceți și așa. Deci după ce le-a spus, le avem aici temp decal, pl decal și astea nu contează atât. The mix, astea trebuie să le lăsați undeva într-un folder, nu trebuie să le ștergeți și acum nu mai rămâne decât să intrăm pe Counter și să vedem dacă merge tatuajul. Să intrăm și să vedem. V-am mai spus, la acest program puteți să puneți orice imagine, el vi-o face. Dacă urmați toți pașii care vi-am zis, el va face tot cum trebuie. Să intrăm pe, să zicem, stați puțin să scriem aici. Intrăm pe Counter, așa. Și dumneavoastră după aia nu trebuie să apăsați decât pe T și serverul, scuzați-mă, și tatuajul se va pune automat, va arăt imediat. După ce mi se încarcă mapa.
cred că acum mai cineva observ. Time-out, s-a început runda. Intrăm din nou, dar de data asta e vorba direct în mapă. Așa. Ne punem, hai să ne punem cotul. Așa, imediat se termine runda. S-a terminat. Mi-am ales o armă și uitați cum vine Băsescu. Uitați. Băsescu să nu vorbesc. Deci v-am zis cam atât. Acum să reluăm. Deci intrați pe acel link care vi-l dau și dați descărcare de aici și dați click pe de aici, apoi instalați acela, intrați în el, pe care dați Open Image, aici alegeți imaginea de pe desktop, dați Open, în cazul nostru Index, hai să zicem asta, dați Open, dați Adjust Image, Auto Size, pardon, Apply and Convert ăsta, apoi dați Save Tag, dați Export to WebFile File. Ok, puneți prima asta care o salvați, puneți temp decal, deci temp decal. Iar apoi mai dați o dată tot export to WebFile și puneți pl decal. Așa. Iar apoi puteți ieși, ați salvat acele două temp decal și decal, le lăsați undeva într-un fișier pe desktop, intrați în Counter-Strike, de fapt în folderul unde aveți Counter-Strike, în cazul nostru Counter-Strike 1.6, apoi în Strike, iar aici unde aveți logos, am zis un fișier de ăsta logos, îl ștergeți. Iar asta cu temp decal și pl decal, astea puteți să le puneți aici și când apăsați pe T în Counter-Strike, va apare poza aceea. Cam atât, lăsați subscribe, comment, la revedere!